Bine te-am găsit, iubitoare de frumos! Eu sunt Viorica și hobby-ul meu este crearea de tablouri cu fir de mătase. Uite ultima mea creație. Îți place? Știai că admirarea frumosului te face mai fericită? Să admiri ceva frumos este un beneficiu pentru suflet, pentru sănătate chiar. Îți destăinui o experiență de această natură trăită de mine. La începutul lui 92 eram la Paris și m-am dus să vizitez Louvre-ul. Nu poți fi la Paris și să ratezi așa o ocazie. În căști mi se spunea spre ce exponate valoroase să mă îndrept. Ajuns în dreptul fiecărei capodopere, eram informată nu numai despre numele artistului, anul realizării sau tehnica folosită, dar ce mi s-a părut important a fost că am aflat ce l-a inspirat pe pictor sau pe sculptor, ce a stat la baza creierii capodoperei respective. O povestire biblică, o întâmplare reală, o poveste mitologică sau chiar un roman. Încetul cu încetul am început să intru în pielea diversilor artiști, să-i simt, să-i înțeleg, chiar să-i iubesc. A fost o experiență extraordinară. Am ieșit din muzeu și, deși eram frântă de oboseală, îmi venea să alerg pe străzile luminate ale Parisului, să iau în brațe pe toți cei pe care îi întâlneam în cale. Arta modelează frumos sufletul nostru. Dar vestea și mai bună este că lucrând manual ceva frumos, nu numai că ne modelează în bine sufletul, dar contribuie și la scăderea anxietății, la creșterea respectului de sine, diminuează efectele negative ale factorilor de stres, o mulțime de beneficii pentru noi. De aceea te îndemn să lucrezi manual ceva frumos. Eu îți ofer gratuit 4 tutoriale cu ABC-ul tehnicii de realizare a tablourilor cu fir de mătase. Intră pe www.vioricasarman.ro/minicurs și introduci acolo adresa ta de e-mail. Vei primi cele 4 tutoriale gratuit. Mulțumesc că m-ai ascultat. La revedere!